să te rog să-i luăm. Bine ai venit. Poți să mergi cu grijă, nu aluneci. Ce studio frumos ai, Simona. Mulțumesc. Mă bucur să mă aflu astăzi aici. Bine v-am găsit. Și ce ai în mână? Talonul mașinii. Talonul mașinii, da. Știi că eu i-am rugat pe colegii mei să, la rândul lor, să te roage să vii cu talonul, că... Ca să dovedesc... E pe numele tău mașina? Da, poți să-mi arăți? Da, cum să nu. Ia să vedem. Chivu Daniela Loredana. Puțin. O să mă duc eu la o cameră. Uite aici. Să țin cumva... Stai să nu se vadă... Aici e important să vedem. Se vede numele, da? Se vede chiar acum. Perfect. Asta înseamnă, doamnelor și domnilor, că Loredana, într-adevăr, este posesoarea cu acte în regulă a unui autoturism de lux. Simona, dar atunci când faci un cadou, este normal să întâmple și lucrul acesta, doar nu făcea cadou o mașină care aparținea al cuiva. Dar cum de ți-a făcut cadou o mașină? Sincer să fiu, nu știu. Pur și simplu. Bănuiesc că telespectatorii emisiunii unei show păcătos știu deja că totul a început cu coșurile acelea de trandafiri. Eu știu, au fost cam 15 la număr, undeva în jurul la 800-1000 de trandafiri, după care a continuat cu tot felul de surprize, buchete de flori primite în diverse locații unde mă aflam eu, tort, parfumuri și așa mai departe. Și s-a încheiat cu această mașină. Pe care, cum de-ai primit-o? Iartă-mă că te întreb. Adică, întrebarea firească este, e ceva între voi, dincolo de admirația lui? Nu este nimic între noi, pentru că amândoi ne-am dat seama că nu ne potrivim. Amândoi avem o fire mai vulcanică. Păi stai puțin, v-ați dat seama că nu vă potriviți după ce ți-a dat mașina sau înainte? După ce mi-a dat mașina. Dar, Simona, hai să-ți explic. Eu nu prea îi dădeam atenție. Păi da, explică-mi că zău că sunt nedumerită. Și eu sunt, că nu știu exact cum e situația. El a încercat de câțiva ani să ia legătura cu mine. Eu pe atunci aveam o relație foarte serioasă. Nu s-a putut. Oarecum îl evitam, dat fiind faptul că lui cam plăcea așa să mai intre în diverse altercații cu iubitele sale și eu îl evitam atât cât puteam. Și a căpătat atenția mea în momentul în care a început cu acele gesturi, trandafiri peste trandafiri. Ți-a adus, niște gesturi foarte... 1000 de trandafiri. Exact, în direct, despre care eu chiar nu știam. Niște gesturi impresionante, spun eu, adică orice femeie ar rămâne impresionată în fața unui astfel de lucru. Mi se pare normal. Și am crezut că este un om ok cu care pot să port o discuție. Tu știai de la cine sunt, nu? Nu. Am aflat ulterior. N-am știut. În momentul în care le-am primit, nu am știut. Și crede-mă că mi s-a întâmplat să merg, eu știu, în diverse locații, la prezentări sau evenimente și primeam și acolo flori. Venea cineva după mine și mi-aducea și acolo. Deci știa unde mă aflu. Bun, și de la flori, tort sau mai știu eu ce, un parfum, cum s-a ajuns să-ți aducă... Zici mie el așa momentul ăla. obișnuiește, așa este firea lui. Doamne, zici mie momentul ăla când ți-a dat mașina. Cum a fost? Povestește-mi. Pur și simplu, s-a întâmplat într-o zi, eram în trafic, m-a sunat, te rog frumos, vreau să vorbim 5 minute. Eu nu pot, trebuie, ce am zis eu acolo, nu, te rog frumos, așteaptă-mă undeva că vreau să vorbim 5 minute. A venit cu mașina, mi-a spus, este mașina ta. A coborât el Stai, hai să facem așa ca să vedem filmul. Da. Mașina albă. Da. Ăla cu X, nu știu ce. Da. A coborât. El era volan. Nu știu, n-am văzut, că eu așteptam într-o parcare și eu am crezut mașina lui are exact aceeași culoare. Am crezut că este mașina lui. Așa. A coborât din mașină, mi-a spus, eu n-am văzut ce număr are, mi-a spus, asta e mașina ta de acum, hai să dai o tură. Și ți-a dat cheile și talonul? Da. Mi-a spus, haide să dai, aveam toate actele deja pregătite în mașină. Mi-a spus, hai să dai o tură cu mașina, să-mi zici dacă îți place. Eu eram foarte tăcută, pentru că nu știam cum să reacționez. Erai șocată, presupun. Da, eram șocată. Crede-mă că nu știu dacă am greșit sau nu, că am primit-o. A fost un cadou și l-am luat ca atare. Acum să fiu judecată sau să nu fiu judecată, asta mi s-a întâmplat. Să fie primit, ce să zic. Păi da, Simona, că poate lumea se întreabă de ce. Și
I-am zis că eu, ca să am o relație cu un bărbat, trebuie să-l cunosc, trebuie să aibă răbdare cu mine. Așa au fost toate relațiile mele. Nu încep așa peste noapte sau doar pentru că mi-ai cumpărat o mașină sau, eu știu, 1000 de trandafiri. Nu înseamnă că, gata, mâine avem o relație. Trebuie să ne cunoaștem, să am încredere în bărbatul cu care am o relație. Adică Dar nu merge nu așa. crezi că el ți-a dat mașina tocmai ca să te oblige să ai ceva cu el? Simona, nu știu care au fost intențiile lui. Eu l-am considerat și îl consider în continuare un gest foarte frumos, pentru că nu toate fetele au parte de astfel de gesturi. Poate Nu, normal, adică... pentru mine, nu știu, a fost ceva, pe lângă faptul că m-a surprins foarte tare, surprinzător, frumos. Îți dai seama că o să țin minte toată viața, nu? Acest lucru. Nu știu, l-ai pupat? L-am pupat pe obraz, așa, prietenește, adică atunci nu în ziua aia, altă dată când am mers să facem actele la mașină, l-am salutat cum îmi salut și prietenii. Ți-am zis, nu s-a consumat în niciun fel relația noastră, pentru că nu... Da, dar presupun că, ok, atunci când ți-a dat mașina, poate că nu a insistat foarte mult. Dar la un moment dat o fi cerut și omul ceva. Acum, îți dai seama, doamnelor, că așa e. El susținea, ca orice bărbat, că vrea o relație serioasă cu mine. Eu eram speriată și de gestul în sine, care a avut loc, și de tot ceea ce mi se întâmpla. Și nu știu, poate nici eu nu i-am dat ocazia să mă cunoască, poate nici el nu mi-a dat ocazia să-l cunosc. Nu a fost răbdător cu mine și am hotărât că cel mai bine e să meargă fiecare pe drumul lui și să... Și tu cu mașina? Eu pe drumul meu cu mașina, da. Da. Acum că au mai fost niște discuții contradictorii între noi. Nu s-o fi supărat și omul? S-a supărat, a fost foarte supărat la un moment dat, dar, Simona, un domn trebuie să rămână un domn. Asta eu spui lui? Asta o spun tuturor bărbaților. În momentul în care faci un cadou unei domnișoare, îți asumi ceea ce faci. Adică, și cadou e cadou. Cadoul este cadou. Nu l-a obligat nimeni, nu i-am cerut niciodată nimic, nu sunt genul să cer nici măcar, nu știu. Da, acum fi foarte sinceră. Ți-a cerut mașina înapoi? Au fost niște discuții între noi, au fost lucruri spuse la nervi, acum... Cum ți-a zis? Dăm mașina înapoi? Nu chiar. S-a enervat puțin, era normal, pentru că au fost niște bani, dar eu zic că... a făcut o investiție și n-a avut profit.